Și stai că tu și prima găsit la noi, la primul nostru episod de Minecraft. Acum sunt călăvătită și înainte să începem episodul, aș vrea să-i fac promovare. Vorbiți, vorbește-mă. Eu sunt Robert, am un canal de gaming. Lăsați în comentarii ce joc pentru voi. Am lăsat link-ul în descriere. Acum va... Unde? Uite, te văd. Aici e casă, aici e lumea. Ești prost. Andrei, stai acolo pe câmpi. Aici stați. Unde ești tu? Mă duc să iau lemn. Ce trebuie să mă duc? Aici sunt, veniți. Așa. Ați vrea să link-ul în descriere ca să vă abonați la Robert. O să vă las de cu descriere să vezi cum ai pictăs acolo. Scuzați-mă, sport. Căgării! Căgării? Dar ce vrei să fac? Robert. Care nu am de la sală? Nu contează, doar ce vrem. Nu trebuie să mă duc. Să ne facem crafting table. Lasă că fac eu azi. Gata, fac eu crafting. Ai ieșit? Robert, ziceam. Nu, stai aici. Mie mi-arată că Robert... Așa. Mi-arată. Eu fac o până acum. Voi pune puțin pauză. Am revenit. După vreo câteva secunde. Am vrut să vorbesc ceva cu ceilalți. Ne-am gândit de casă. Acum o să ne facem tot. Și ne trebuie tână, cop. Așa. Bine, Robert, așteaptă să-mi fac de toate. Eu habar n-am văzut cum. Lăsa aici, mă vezi? Și eu mă duc, uite-mă. Curio. Pufarlele au gust de țigări. Nu vorbi țigările. Am căzut din copac. Stai. Așa. Deci... Veniți aici, unde sunt eu. Că aici e copacul meu. Mă vezi? Mă vezi sus? Ești lângă noi. Și eu. Te văd alt. Zoid. Mă vezi? Mă vezi, Robert? Uite, mă vezi? Uite, te văd. Mă vezi și tu. Uite-mă! Mă vezi? Întoarce-te! Băi, mai întâi hai să intrăm pe planeta noastră, să vedem ce face planeta noastră, vă rog. Nu, păi, ia uite-mă! Ia uite! Ai TNT? Ai TNT? Da. De unde? Nu TNT. Mie mi-arată că ai avut TNT în mână. Ai zis la cap de dobleag, mai așa să fie. Mă vezi, Robert? Vezi că am luat niște lemn. Nu vom filma mult timp pentru că nu vom putea posta dacă avem 15 minute. Au! Dă-mi și mie lemn, Robert! Robert, dă și mie lemn! Nu, stai aici în copac eu. Vino mă la mine și dă-mi. E meu! E crafting table meu! Ba nu! E la Robert, mi-am aruncat Robert acum. Uite-l crafting-ul tău table. Am avut și altul care l-am lăsat. Ca să știți ce am schimbul lectura acum. Îmi poți da și mie niște... Fac că pot.
Așa, haideți să continuăm. Aoleu. Țină cop. Eu n-am piatră. Nici piață n-avem, Georgiana, și tu acum... Ia. Hai că mă duc eu în jos să iau niște piatră. Trebuie să fac niște hot top. Încheie mă sau lemn. Eu mă duc să iau niște piatră. Aici au Eu iau niște piatră. silavă. Da, uite aici avem, că aici avem. Eu vin să iau niște... Cine a săpat în jos? Eu, O să mai ajung pe să mă? da? Nu mersi. Să fii după mine să mă ajut să iau piatră. Dar n-ai că și cop. N-ai lemn? Lângă cop. O să poată să le facă. Îți fac eu unul. Avem destul. Avem destul. Haideți. Mă vezi? Uite-mă. Morți, dar nu sunt. Mama mea! N-am primit Uite că tot e a tău, nu e a tău. N-am primit damage. Știu, e mică. Păi, frate, la mine nu e nimica. Eu mereu dispare crafting table. Eu fac altfel. Ia. Hei, am nevoie de ele. Unde e groapa de ieșit? Nu ne uităm înapoi la... Am eu de... Și după o spargi, dă-te! Dar n-am primit cop, că n-am primit cop. Nu poți să spargi cu mâna. Haide, sparge. Acum, să ne facem un furnar. Facem un furnar foarte simplu. Voi face 2 târnăcoape, că n-am destul, cred că iată. Eu o să mă apuc. Cine vrea un târnăcop de piatră? Eu. Ia, hai, să am Georgiana. Ia mie! Nu înțelegeți crafting table-ul. Ai înțeles, Robert, dacă îmi ciudești. Filmăm deja de 7 minute. Vom încheia peste 1 minut episodul. Că nu pot filma mult. Până facem casa, până... Vom continua episodul următor, casa după. Da, continuă de acum. Mie Wow. 5% sunt filtra de tot. De ce? Așa. Acum să mă urc sus după ăștia doi. Trăitorilor! Unde sunt? Unde mi-e crafting table-ul? Unde mi-am lăsat eu acolo? Robert! Da? De ce îmi cerești crafting? Eu cred că vă spărbale ce trage. Dă-mi el. Nu. Și eu ți-am dat un târnăcop. Ei, nu acum. Și n-am altul. Și eu. Dar nu te găsesc. Unde ești? Vezi că îți dau o sabie în schimbul lui. Îți dau o sabie în schimbul lui. Dar și s-a dus. Ca să nu te-ai bloc, l-am aruncat. Ai dispărut tu. Bă, dar și-l-am aruncat și eu. Și asta. Am fiind sandwich și asta. Ce vizibilă. Haideți că eu încep Fuck casa. you! Eu încep casa de aici. Vino să-ți dau un crafting table. Te-ai teleportat că Eu? vreau să-ți dau crafting table-ul. Stai unde ești. Mă vezi? Unde? Vine după mine. A, uite. Stai unde ești. Ca să-ți dau eu o sabie. După veni... What the fuck, ce e aia? Zici că o cruce. Unde? Gata? Ai ieșit din joc tu. Haide. Ne-ai dat afară. Nu. Nu v-am dat. Acum vom încheia acest episod. Da, ne găsim în viitoare într-un nou episod de Minecraft. Exact. Clubul minorilor. Așa. Numai bine.